Bună! Acest tutorial este pentru proprietarii de site-uri la început de drum, în special pentru cei care și-au creat un site folosind un constructor de site-uri web, cum ar fi Weebly și Wix. Vă voi prezenta pe scurt două unelte oferite de Google pe care le consider esențiale pentru proprietarii de site-uri, și anume Google Search Console și Google Analytics 4. Google Search Console este un instrument SEO care vă spune cum vă vede Google site-ul dumneavoastră. Este axat pe performanța în rezultatele căutării organice. Iar Google Analytics este o platformă de analiză website care vă spune ce fac oamenii pe site-ul dumneavoastră. Este axat pe activitatea utilizatorilor. Și voi începe cu Google Search Console. Este o unealtă gratuită de la Google care vă permite să monitorizați, să mențineți și să remediați prezența site-ului dumneavoastră în rezultatele căutării Google. Cu alte cuvinte, vă ajută să înțelegeți cum vede Google site-ul dumneavoastră, vă ajută să creați strategii bine informate și să remediați probleme tehnice. Cum să începeți cu Google Search Console? Mai întâi accesați site-ul search.google.com/Search Console și faceți click pe butonul albastru Începe acum. Conectați-vă la contul dumneavoastră Google sau creați un cont când vi se solicită. Pentru a utiliza Search Console, trebuie mai întâi să vă verificați site-ul pentru a dovedi că îl dețineți sau îl gestionați. Alegeți mai întâi tipul de proprietate pe care doriți să-l verificați. Alegeți domeniu, dacă aveți un site web pe un domeniu, sau prefix URL, dacă aveți mai multe pagini pe diverse subdomenii. După ce v-ați conectat și ați verificat site-ul, poate dura ceva timp, poate o zi sau două, pentru ca datele să devină disponibile în Search Console. Și dacă site-ul dumneavoastră este nou, este posibil să nu existe deloc date de performanță pentru început, dar nu vă îngrijorați. În timp veți vedea și aceste date. Când deschideți Search Console, veți ajunge la pagina cu o prezentare generală. Aveți Google Search Insights, este încă un instrument conceput de Google pentru a face o analiză mai simplă și clară. Informațiile oferite se bazează atât pe datele din Google Search Console, cât și din Google Analytics. Arată ce conținut atrage vizitatori, sursa traficului și altele. Tot pe pagina cu prezentare generală, aveți valori pentru cele 4 secțiuni cheie de raportare ale platformei: performanță, indexare, experiență și îmbunătățiri. Rapoartele se pot accesa direct din această pagină, dând click pe secțiuni sau din panoul din stânga. În secțiunea performanță, aveți un raport sub formă de grafic cu informații utile despre cum se descurcă site-ul dumneavoastră în rezultatele căutării Google. Aveți numărul total de click-uri către pagina dumneavoastră dintr-o pagină cu rezultatele căutării, total afișări, de câte ori o pagină de pe site a apărut în rezultatele căutării organice, poziția medie în rezultatele căutării organice Google. Cu cât numărul este mai mic, cu atât mai bine. Apoi mai aveți cele mai populare interogări care duc către site, cele mai populare pagini de pe site-ul dumneavoastră, țările de unde provin vizitatorii site-ului și altele. Din secțiunea pagini, Search Console vă va informa despre starea paginilor individuale de pe site-ul dumneavoastră, care pagini sunt indexate și care nu sunt indexate. Este posibil ca anumite adrese să fie descoperite, dar să nu fie accesate cu crawlere sau să fie accesate, dar neindexate. Una dintre principalele utilizări ale platformei este de a identifica când se întâmplă acest lucru și de ce. În coloana sursă veți vedea că unele dintre motive vor fi marcate sisteme Google, indicând faptul că se referă la comportamentul Google, în timp ce altele vor fi marcate site web, indicând că ar trebui să remediați problema, dacă este necesar. Pentru remedieri, aveți opțiunea de a verifica adrese URL. Introduceți URL-ul paginii
și Google Search Console va afișa starea paginii. Dacă nu este indexată, atunci nu poate fi afișată în rezultatele căutării. Mai aveți opțiunea de a testa live disponibilitatea paginii. Opțiunea Test Live URL vă permite să vedeți pagina așa cum o vede Google. Și dacă adresa este disponibilă pentru Google, puteți solicita indexarea paginii. Răspunsul solicitării poate dura câteva zile. După ce Google a adăugat pagina la indexul său, înseamnă că poate alege să o afișeze ca parte a unui rezultat al căutării. În Sitemap aveți opțiunea de a introduce harta site-ului. Este un document care listează paginile site-ului dumneavoastră, cele pe care doriți ca motoarele de căutare să le acceseze și să le indexeze. Fără o harta site-ului, motoarele de căutare vor încerca totuși să găsească paginile urmând linkuri interne și externe, dar o harta site-ului poate ajuta în procesul de descoperire. O harta site-ului este generată de constructorii de site-uri. Odată ce o aveți, introduceți adresa URL și faceți click pe Trimite. Aici închei scurta prezentare pentru Google Search Console și vă încurajez să descoperiți tot ce poate oferi această platformă. De asemenea, verificați ocazional rapoartele pentru o bună funcționare a site-ului și menținerea prezenței în rezultatele căutării Google. Google Analytics, o altă unealtă gratuită de la Google, este cea mai populară platformă de analiză a site-urilor web. Este responsabilă de colectarea, măsurarea, analizarea și interpretarea datelor cu scopul de a evalua și optimiza performanța unui site web. Odată ce înțelegeți rapoartele Google Analytics, puteți începe să planificați modificări în cadrul site-ului care vă pot ajuta să vă atingeți obiectivele afacerii. Și desigur, Google Analytics va fi la îndemână pentru a măsura cât de eficiente sunt aceste modificări. Pentru configurarea unui cont Google Analytics, click pe butonul albastru Începe astăzi. Veți avea nevoie de un cont Google gratuit. Dacă aveți o adresă de Gmail, atunci aveți deja un cont Google. După crearea contului, veți crea și o proprietate. O proprietate reprezintă un site web sau o aplicație. Cu un singur cont aveți posibilitatea de a organiza una sau mai multe proprietăți. De la configurarea contului, Google vă ghidează prin câteva pagini scurte de setări. Urmați pașii și până la sfârșitul procesului veți avea un cont cu o proprietate. Dar încă nu veți vedea date. Pentru a începe să vizualizați informații despre modul în care utilizatorii interacționează cu site-ul dumneavoastră, va trebui mai întâi să transmiteți date despre site la Google Analytics printr-un flux de date. Când creați un flux de date, Google Analytics generează un fragment de cod pe care îl adăugați în aplicația sau site-ul dumneavoastră pentru a colecta informații. Găsiți codul sau ID-ul de măsurare Google pe pagina de detalii a fluxului web. Stânga jos la admin, apoi la pagina cu flux de date, dați click în dreptul proprietății create și codul este un G urmat de 10 litere și cifre. Datele sunt colectate din momentul în care adăugați codul site-ului dumneavoastră, iar acele date formează baza rapoartelor în Google Analytics. Copiați codul și etichetați site-ul dumneavoastră. Modul în care vă etichetați site-ul depinde parțial de platforma pe care este construit site-ul. De exemplu, pentru Wix se poate face chiar din Google Analytics selectând View Tag Instruction și selectați platforma Wix. Etichetarea se poate face și din tabloul de bord a site-ului în Wix. Click pe Marketing Integrations din panoul din stânga, faceți click pe Conectare sub Google Analytics. Rețineți că mai întâi trebuie să conectați un domeniu personalizat la site-ul dumneavoastră înainte de a vă putea conecta la Google Analytics. Apoi înserați ID-ul de măsurare Google Analytics în fereastră. Pentru etichetarea unui site în Weebly, veți introduce manual ID-ul de măsurare. Din Google Analytics, copiați codul.
și în tabloul de bord în Weebly, click pe Editați site-ul. Apoi, în Pages, din stânga sus, selectați o pagină, click pe SEO Settings și introduceți ID-ul în câmpul pentru Header Code. Veți introduce codul pentru toate paginile care doriți să fie accesate de Google. După crearea unui flux de date, după aproximativ 2 zile, veți primi și rapoartele Google Analytics. În secțiunea Achiziție, raportul de achiziție de trafic vă permite să comparați diferite canale pentru a vedea care are cea mai mare rată de implicare, număr de conversii și altele. În secțiunea Implicare, Engagement, cât de lepicioși sunt utilizatorii dumneavoastră, adică cât de probabil este să revină pe site. Această secțiune acoperă de asemenea evenimente și conversii. În secțiunea Explorări, Google Analytics încurajează utilizatorii să creeze rapoarte personalizate, numite explorări. Include o galerie de șabloane cu exemple predefinite pentru a vă ajuta să înțelegeți cum funcționează fiecare metodă de explorare. Una dintre cele mai importante beneficii pe care le oferă Google Analytics este opțiunea de a compara performanța eforturilor dumneavoastră actuale cu valorile de bază anterioare. Cu cât vă configurați mai devreme Google Analytics, cu atât mai multe date veți obține pentru comparații, ceea ce vă poate ajuta să luați decizii de afaceri mai bune. Iar pentru a obține informații cu adevărat valoroase, conectați Google Analytics cu Google Search Console și consultați rapoartele obținute.